Cetatea Colț, județul Hunedoara, a aparținut familiei Cândea, considerată până în secolul al XVII-lea cea mai influentă familie nobiliară din țara Hațegului, recunoscută pentru averile și ambițiile ei. Însă faima cetății a fost adusă de Jules Verne, care, din iubire pentru misterioasa româncă Luiza, a scris cartea Castelul din Carpați. Cetatea Colț a fost ridicată în secolul al XIV-lea de una dintre cele mai cunoscute familii de nobili transilvaneni români, a kneazului Cândea. Numele fusese inițial o poreclă, Nicolaus Dictus Kende, adică Nicolae zis căpetenie. Prin maghiarizare, familia este recunoscută astăzi sub numele de Kendefi. Deși menționată târziu, la început de secolul al XVI-lea, este categoric databilă cândva în a doua jumătate a secolului al XIV-lea. Important este și că păstrează cel mai vechi nume românesc de cetate din provincie. Familia a avut o ascensiune continuă, depășind vatra Hațegului. Prețul acestei ascensiuni a fost acela al îmbrățișării religiei catolice. Knejii Cândea s-au împărțit în două familii, din care ramura Kendefi a rămas pe loc, amplificând cuibul fortificat. Cu ziduri groase și turnuri înalte de apărare, cetatea era capabilă să facă față unei artilerii. La mijlocul secolului al XVII-lea, cetatea Colț a fost implicată în luptele care au însoțit invazia turco-tătară. A fost abandonată curând după 1700, după eliberarea de turci a Banatului, iar familia Kendefi s-a mutat în alte rezidențe, cum ar fi castelul construit la Sfântă Mărie Orlea. Familia Cândea a construit în aproximativ aceeași perioadă cu castelul și o biserică, între anii 1310 și 1315. Istoria a demonstrat că în aceste locuri a existat viață monahală. În a doua jumătate a secolului al XV-lea, la Colț au venit câțiva sihaștri. Pe o piatră funerară a unui mormânt care datează din acea perioadă, care poate fi văzută și astăzi, este scris Popa Chir Ghenadie. În prima jumătate a secolului al XVII-lea, călugării din mănăstire au fost izgoniți de către calvini și mănăstirea a ajuns în paragină. Turnul situat deasupra altarului are formă pătrată și vârful în formă de piramidă. Acesta a fost inițial construit pentru apărare. În interior se află 3 camere. Aici au locuit primii călugări de la Colț. Ei coborau din turn direct în biserică. Multă vreme, cetatea a rămas în uitare. I-a atras atenția cu peste un veac în urmă scriitorului Jules Verne. Inițial, cercetătorii au crezut că în romanul Castelul din Carpați al lui Jules Verne este vorba despre castelul Bran. În urma unor cercetări amănunțite, ei au concluzionat că este vorba despre cetatea Colț. Criticii care au studiat opera scriitorului francez au ajuns la concluzia că acesta a făcut o călătorie în Transilvania și a fost însoțit de o femeie frumoasă din Homorod. Se pare că aceasta a fost ultima mare iubire a lui Jules Verne, iar dragostea celor doi s-ar fi consumat și în pitorescul peisaj al castelului din Carpați. Specialiștii susțin că în biografia scriitorului există o perioadă, cea cuprinsă între anii 1882 și 1886, în care nu s-au putut identifica cu exactitate locurile prin care a ajuns Jules Verne și se presupune că ar fi ajuns în Transilvania. Localnicii vorbesc despre o fată de 17 ani care și-a abandonat viitorul soț în toiul pregătirilor de nuntă și a fugit de acasă. Este vorba despre Luiza Tăci, numită de către Jules Verne unica sirenă și care l-ar fi însoțit pe scriitor în acest timp. Cei doi s-au despărțit, iar Luiza s-a căsătorit cu un alt bărbat și s-a mutat în București. Ea nu l-a uitat pe Jules Verne, iar dragostea lor a continuat prin scrisori și cu timpul s-a stins. În 1944, într-un scrin, o familie din București a găsit câteva scrisori de dragoste de la Jules Verne către Luiza. Aceasta și-a păstrat corespondența cu scriitorul pe care a lăsat-o moștenire nepoților săi.
Alături de scrisori au mai rămas și cadourile primite de la Jules Verne, 2 machete ale iahturilor scriitorului, un ceas cu pendul și câteva volume din cărțile lui Jules Verne. În cartea Pe urmele lui Jules Verne în România, Simion Săveanu emite ipoteza că între 1882 și 1884 Jules Verne ar fi fost apropiat de o anume Louisa Müller, originară din Homorod. La îndemnul ei ar fi făcut o călătorie incognito cu o navă pe Dunăre până la Giurgiu, apoi cu trenul la București și apoi la Brașov și în final la Homorod. Cu această ocazie ar fi cutreierat prin regiune mai multe săptămâni și ar fi vizitat Castelul Colț, care a devenit sursă de inspirație pentru romanul Castelul din Carpați. Din Castelul din Carpați, al lui Jules Verne, au mai rămas turnul locuință și zidurile de odinioară. Odată intrat între zidurile înalte și bolțile rămase de la distrugerea unor componente, locul parcă prinde viață. Te aștepți ca din moment în moment să-i auzi venind pe boierii din neamul Cândea sau să-ți răsune în urechi vocea Stilei, cântăreața italiană de operă, personajul principal al cărții lui Jules Verne.